Hecuit, bebiță? Hecuiești guvernul? Bagă, hecuiește. Dă-le hecuială. Dă-le hecuială. Hecuiește. Așa. Sparge-le conturile la guvernanți. Da, bebiță. Da, ia-le banii și dă-le la... Ia-le pensiile speciale, au ce zice mami. Așa. Hecuiește. Așa, bebiță, așa. Așa. Hecuiește tot. Și salariile alea mari. Vezi ce... Auzi. Hecuiește, bebice. Hecuiește. Ai intrat pe TikTok. Pe TikTok-ul guvernanților. Așa. Ce hecuiel faci acolo, bebice? Că poate ne vine poliția la ușă. Ce hecuiești acolo? Că poate vine poliția la ușă. Da. Ce să te pap? Vezi și ne aleștează pe liștea.